Așa vorbește Domnul care te-a întocmit, Sfântul lui Israel care a biruit. Prin ape de vei trece, eu te voi salva, focul nu te va arde când lupta este grea. Te-am purtat pe brațe și vreau să te mai port. Așa vorbește Domnul, puternic Savaot. De-ar veni furtuna și vânturi de-ar urla, eu îți țin salvarea când lupta este grea. Așa vorbește Domnul, Marele Împărat, puternicul lui Iacov, cel glorificat. Oameni și popoare dau pentru viața ta, pentru răscumpărarea și izbăvirea ta. Te-am purtat pe brațe și vreau să te mai port. Așa vorbește Domnul, puternic Savaot. De-ar veni furtuna și vânturi de-ar urla, eu îți sunt salvarea când lupta este grea. Te-am purtat pe brațe și vreau să te mai port. Așa vorbește Domnul, puternic Savaot. De-ar veni furtuna și vânturi de-ar urla, eu îți sunt salvarea când lupta este grea. Acum rămâi statornic, Israel iubit, căci ziua e aproape, timpul-i pe sfârșit. Vom cânta cântarea de biruitor, când trâmbița suna va și el va veni pe nor. Te-am purtat pe brațe și vreau să te mai port. Așa vorbește Domnul, puternic Savaot. De-ar veni furtuna și vânturi de-ar urla, eu îți sunt săparea când lupta este grea. Te-am purtat pe brațe și vreau să te mai port. Așa vorbește Domnul, puternic Savaot. De-ar veni furtuna și vânturi, eu îți sunt scăparea când lupta este grea. Thank God. Amin. Frați și surori, avem ocazia și în această dimineață să îi aducem toată cinstea Dumnezeului nostru viu,